vorbești cu știi. Ce? Ce bun ies tăiței ăștia. Natalia, e bună supica? Da? Îmi dai și mie? Dă-mi pe mine. Dă cu lingurița ta. No, bine, bine, bine. Bine. E bună supica? Ce bună e supica asta! Mi-a făcut lingurița, iubire. Hai, ești tu, Urșescu. Ce lipsește? Ce? Un sol, ce? După pui. Și piperul? Ce faci? Dă să fac și eu de la tine. Dă! Ia tu, mami, papă, fetița. Suflă un pic de sucul. Suflă.